Crezi? Nu, poate și mai bine, nu. Asta și să-l băi pe față. La ce băia? Au gândit că nu era păcăit. Este fete au făcut mărți. În final, 7 fete și în final, a făcut anul Cracoiac. Ăla era capitanul casă. Așa îl greșeau fetele, că au să le păteau să durește de 2 ani. Dar greșeau cu ăla să-și era pe birou. Nu-i bine ca pe tot.